Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 2-8 februarie. Așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, mesajele pot fi de asemenea relevante și pentru voi. Vă reamintesc totuși că este o lectură generală pentru un colectiv mare, așa că luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează. Înainte să începem lectura pentru Zodia Scorpion, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici și care mă susțin. Să le spun că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată și simțiți că acest canal va duce claritate, va duce ghidare, va duce liniște interioară, atunci vă invit cu mare drag să vă abonați și dacă doriți să-l puteți susține printr-un simplu like. Lucruri care și gesturi care nu costă bani decât bunăvoință și dorință. Haideți să vedem, dragilor, care este energia voastră în această săptămână. Dragilor, voi sunteți mult mai atenți pe felul în care vă îmbrăcați, pe felul în care vă purtați, pe aspectul vostru exterior. Este o săptămână în care vreți să ieșiți în evidență, vreți să arătați ce puteți, vreți să îmbunătățiți poate ceva în relațiile voastre, fie ele sociale sau sentimentale. Cert este că atracția fizică este un lucru important pentru voi în această săptămână. Într-un fel sau altul, aspectul exterior este un atu important din punctul vostru de vedere în această săptămână. Nu știu, și în majoritatea cazurilor, cei care aveți poate și un ascendent în Zodia Taur, posibil să fie cu atât mai accentuat. O mare grijă, pentru că unii dintre voi pe partea asta de umbră, că știți cum e, asta e partea frumoasă, dar avem și partea de umbră care ne spune nu vă delăsați, nu ajungeți la concluzia că să vă dezvoltați așa un complex de inferioritate și să spuneți eu nu valorez mai nimic sau dacă nu primiți confirmarea ta, vai, dar ce bine arăți sau uite, ești superb astăzi, nu permiteți ca această lipsă de confirmare din exterior să vă creeze frustrări. Ne mergem mai departe, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 2 până pe 8 februarie. Să vedem. Interesant, să știți, haideți să vă spun un lucru. Aceeași energie pe care o am aici conține aceeași zodie și aceeași planetă care apare aici, la situația voastră actuală. Deci, același Taur, aceeași Venus. Bun. Deci, situația actuală se învârte cam în aceiași termeni. Avem un arhetip al puterii feminine, al acelei dorințe de afirmare, de a ieși în evidență, de a deveni, acea mamă iubitoare, acel personaj, acel părinte care cu bune, cu rele încearcă să-și formeze un cămin sigur și un mod de viață benefic. De asemenea, vorbim de interes. Unii poate chiar ați, nu știu, ori că v-ați schimba garderoba, ori că vreți să schimbați ceva la mă tund, mă vopsesc, îmi schimb freza, fac o operație estetică, fac ceva ca să ieșiți în evidență. Să vă simțiți apreciați, să vă simțiți poate lăudați, de ce nu? Pentru că în felul ăsta simțiți că nu munciți degeaba, simțiți că
că sunteți recompensați într-un fel sau altul. Poate nu neapărat de societate, cât de cei dragi vouă. Ce nu este în favoarea voastră? Începuturile riscante. Nu este o săptămână, dragii mei, în care să vă riscați pe lucruri noi, pe experiențe noi, pe, nu știu, să vă gândiți să renunț la asta și mă apuc de altceva. Nu este un moment tocmai propice să faceți acest lucru, pentru că riscul pe care vi-l asumați e posibil să fie unul chiar mult în defavoarea voastră. Aș mai spune ceva. Posibil o mutare sau o călătorie lungă să implice un anumit risc. Orice îndoială, orice teamă instinctuală, intuitivă, care vă spune ceva nu e ok, bine ar fi să-l ascultați în această săptămână. Indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Că e profesional, că e financiar sau sentimental. În schimb, ce este în favoarea voastră? Uite ce să vezi, o regină de bâte. O regină de bâte care vine, ori voi aveți vreun ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, și în cazul acesta sunteți foarte deciși, foarte dominanți, foarte ambițioși, cu o tendință mult mai independentă, dar de asemenea veți ieși în evidență în această săptămână. Adică cumva acțiunile voastre vor da roade, pentru că chiar veți ieși în evidență. Veți deveni foarte magnetici și aș spune în special pentru cei care își desfășoară activitatea prin intermediul internetului. Ceva veți face, cei care aveți poate, uite cum am eu un canal, de exemplu de YouTube, sau sunteți în căutare de ceva, poate ați lăsat un anunț, nu știu, să vă găsiți jumătatea. Ceva se va întâmpla și atunci toată munca asta a voastră cumva va atrage atenția ca un magnet. Dacă vorbim de muncă, posibil să aveți chiar o reușită foarte rapidă. Pe partea asta banilor, clar, se menține în această săptămână această tendință să cheltuiți fără să vă gândiți prea mult. Doar că, dat fiind că avem un 5 de monede aici, mare grijă totuși, nu cheltuiți până la ultimul leuț. Pentru că va fi o situație materială pe care nu o să o mai puteți să o controlați. Și poate să vă aducă perioade, e adevărat, scurte de timp, dar perioade de lipsuri. Așa că mare grijă cu tendința asta. De ce? Pentru că tendințele sunt destul de înșelătoare. Ce am vrut să spun? Vis-a-vis de această săptămână este începutul unei perioade de abundență, mare atenție, care va veni progresiv în viața voastră. Mai ales dacă vorbim de bani și chiar de activitățile profesionale. Dacă vorbim de viața sentimentală, odată ce ieși în evidență, odată ce ieși un magnetism, atunci, desigur, și celălalt va veni cu ceva în relație, în așa fel încât să meargă relația bine. Dar ce pot eu să vă spun este că e posibil să apară un nou membru în familia voastră, în relația voastră, care să întărească și mai mult conexiunea dintre voi. Cum de asemenea, și aici chiar aș vrea să o văd, e un cuplu aici. Da. De asemenea, trebuie să vă spun că există o energie, dacă voi nu aveți această energie de foc, berbec, leu sau săgetător în harta voastră astrală, atunci există atât deopotrivă un domn, o doamnă, da, o energie masculină, feminină, posibil să fie pereche, care să aibă, cum să spun eu, să aducă ceva benefic
relației voastre. Și la nivel de bani, și la nivel de relație. Și să vă poată ajuta în așa fel încât voi ori să vă recăpătați optimismul, ori pur și simplu să simțiți că vine un soare în viața voastră, că să vi se deschide calea așa dintr-o dată. Așa cum am mai spus, poate veni pe lume o naștere, se poate întâmpla în această săptămână, e adevărat, nu pentru toată lumea, desigur, dar eu vă spun ce poate să fie. Și ce este interesant, putem vorbi ori de o soacră, ori de o prietenă, da, în pereche. Mie mi-apar energii, cineva cu o situație financiară destul de bună și care vă poate sprijini cu o anumită sumă de bani atunci când aveți mai multă nevoie. Încep mai întâi cu ce nu puteți controla. Voi nu puteți controla la un moment dat anumite lipsuri. Anumite adversități care pot veni în special pe parte economică, dar desigur poate să vină și pe alte zone, cum ar fi poate o problemă medicală sau ceva pe zona profesională sau pe zona asta emoțională. Cert este că nu veți fi singuri, indiferent cât de greu sau cât v-ar duce gândul că sunteți singuri și că voi trebuie să le faceți față singurei. Priviți bine în jurul vostru, pentru că, din câte văd eu aici, există niște energii care chiar vă pot sprijini. Energii de foc, berbec, leu, săgetător, și energii de pământ, taur, fecioară sau capricorn. Este adevărat, va fi la un moment dat, aveți grijă cu cum gestionați bănuții, pentru că vă pot scăpa de sub control. Asta în primă fază. Și iar pe partea sentimentală spune senzația asta de însingurare. Nu sunteți singuri. Luați-vă, dacă chiar aveți nevoie de o perioadă de singurătate doar pentru autoanaliză, faceți-o, este perfect bine și chiar indicați să o faceți, dar nu rămâneți în această singurătate voită, pentru că viața trece pe lângă noi. E posibil unii dintre voi să-și răcească sentimentele față de cineva în mod particular și poate nu neapărat voit. Și o să ziceți, cum doamnă nu voit? Pur și simplu. Scorpionul are această calitate, te iubește până la lună și înapoi. Dar în momentul în care își pierde sentimentele, la fel coboară și iubirea, de la lună înapoi. Așa că e posibil să apară și această pierdere de sentimente vis-a-vis de ceva sau de cineva în mod particular și pe care voi nu o puteți controla, nu neapărat că, ci pur și simplu așa e construit Scorpionul, e totul sau nimic. Ce puteți controla în schimb? Un 10 de cupe. Puteți controla și foarte bine chiar, poate un eveniment în familie, poate o relație o puteți controla, poate faptul că veți avea o importanță la locul de muncă și depinde foarte mult, în primul și în primul rând, de felul în care voi sunteți, de încrederea pe care voi o arătați celor din jurul vostru și o primiți la rândul vostru. Trebuie să vă spun că la voi stă decizia, o decizie financiară care să îmbunătățească această pierdere, o decizie financiară importantă, cum de asemenea, dacă vorbim de partea sentimentală, tot la voi stă starea de armonie, starea de fericire, de plenitudine emoțională, mai ales pentru cei care vă aflați într-o relație. Cum de asemenea cei singuri, i-aș spune că voi veți decide, e posibil să apară o relație importantă în viața voastră, să cunoașteți persoane care au aceleași valori ca și voi. Dar, desigur, depinde de voi ce vă doriți, ce vreți să faceți. Cumva
Puterea stă la voi, din punctul ăsta de vedere. Haideți să vedem ce ne spune și pădurea mistică. Ce mesaj are pentru voi, dragii mei, din Scorpion, pentru săptămâna 2-8 februarie. Ia să vedem și avem: nu te ascunde. Lumea nu are nevoie de o versiune a perfecțiunii tale. Are nevoie de un adevărat tu. Învață să-ți înfrunți emoțiile și necesitățile într-o manieră cât mai cinstită, fără să ți le reprimi și fără să le eviți. Autenticitatea este baza pentru care construiește relațiile și este acea fântână a libertății interioare. Ce frumos! Ce frumos! Aici vreau să fac o mică diferență, fără ură, fără niciun fel de alt lucru. Este un adevăr și eu simt nevoia să-l scot un pic în evidență. În primul rând vorbesc pentru dragile mele din Scorpion. Știu și am credința că multe dintre voi încercați și vă zbateți, și ați făcut-o probabil de-a lungul timpului, să scoateți cei mai buni din voi, dar nu neapărat și în beneficiul vostru. Poate că ați făcut sacrificii. Cum zodia Scorpion este o zodie cu energie yin, este o zodie feminină, de aceea mă refer foarte mult la dragile mele din Scorpion și mai puțin la dragii mei din Scorpion, fără să fie cu supărare. Toți sunteți sensibili, dar partea feminină a acestei zodii, și nu știu de ce, chiar fără supărare, nu vreau să se supere domnii, poate că unii dintre voi o să vă regăsiți. Dacă aveți planete și energii feminine în harta voastră astrală, e posibil să vă regăsiți și voi. Dar, exact așa cum spune acest mesaj, lumea nu are nevoie de cea mai perfectă versiune a ta. Are nevoie de felul tău de a fi, cel real, așa cum ești tu. Sunt situații în care te pătrund anumite sentimente de furie, de revoltă, pe care trebuie să ți le reprimi. Trebuie să le înăbuși în tine, pentru că știi că dacă le vei scoate, probabil că ai senzația că lumea poate va pleca, persoanele dragi te vor părăsi. Din păcate nu este așa. Voi trebuie să fiți, dragilor, autentici. Autentici și atunci când vreți să construiți ceva cu adevărat, indiferent că este o relație socială, o relație de muncă sau o relație sentimentală, să o faceți pe o bază liberă, pe o bază în care voi vă arătați fix așa cum sunteți. Pentru că aveți calități, la fel ca și alte zodii, aveți calitățile voastre care vă pot ajuta. Nu renunțați la adevăr. Cred că asta este. La adevăr, în primul rând, vis-a-vis de voi și la acel adevăr de care voi sunteți interesați în mare parte de-a lungul întregii vieții. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Aceasta a fost lectura pentru voi, așa că dacă poate energia, mesajele și modul meu de a face această lectură au rezonat cu voi, atunci mă bucur că sunteți aici alături de mine. Iar dacă nu, pentru cei care nu au rezonat și nu au rezonat nici cu mesajele și nici cu modul de a face aceste lecturi, nu uitați, fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească. Așa că eu totuși țin să mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici alături de mine. Vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, echilibru, pace interioară și până la o nouă lectură, să fiți iubiți, dragilor!